Salutare, sunt Cornel Bărbuț și mă bucur să ne revedem la a treia emisiune a podcastului Meet Fiber Optic Experts. Și de această dată am onoarea, bucuria și plăcerea să vă prezint pe Diana Bucur, eu îi spun Bucur că așa o știam, dar actualmente Diana Brânaru. Bine ai venit v-am găsit. Alături de noi, Diana. Vă prezint din perspectiva începutului, să zicem, pentru lucrările pe fibră optică, pentru că ne preocupă zona de educație. Diana este doctor inginer, deci în momentul de față predă la Politehnică în București, Facultatea Electronică și Telecomunicații, și o să ne spună mai multe despre ea în câteva cuvinte. Diana, câteva cuvinte așa ca să te cunoască cei care ne urmăresc în continuare. Sigur. Predau la Facultatea de Electronică, Telecomunicații și Tehnologia Informației din 2003. Din 2004 m-am angajat și în partea de industrie, având parteneri pe Mentor Graphics, iar din 2007 am trecut în partea de aparate de măsură, zona de tehnologii, telecomunicații mai mult, prin intermediul firmei Romcatel, iar aici am avut partenerii câțiva din lumea mare, Anritsu din Japonia, America în conjunctură, Ino Instrument din Coreea de Sud, Spectracom și alții, completând o gamă variată pentru portofoliu de telecomunicații și soluții de măsurători în telecomunicații. Din prisma educației, continui din 2003, predau microunde. Ce ai 20 de ani de când faci asta, nu? Da. Microunde la facultate și medii de transmisiune cu accent pus pe fibrele optice, cablu de fibră optică și privit ca și analizat ca mediu de transmisiune. Perfect, mulțumesc, Diana. Deci astăzi ne propunem să ne uităm la trei subiecte pe zona noastră de fibră optică. Cele trei sunt educație, joncționare și măsurători, toate pe fibră optică. Și hai să începem cu primul subiect care ne-l propunem pentru astăzi, educația pe fibră optică. Ok, educația, și începem la nivelul superior. Prima dată, în ideea că lipsesc proiectanți pe fibră optică, nu avem ingineri poate suficienți pregătiți pe fibră optică. Și aș vrea să te întreb, Diana, așa 20 de ani deja vechime, experiență pe zona asta, cum ai găsit tu laboratorul și cum este el acum? Pentru că eu țin minte că manualul de fibre optice din Politehnică, 95% cred că e cu formule de matematică. Cum este acum un laborator de fibră optică în Politehnica din București? Trecut versus prezent. Da, eu am făcut acest laborator de medii de transmisiune și la studii aprofundate, o aprofundare a sistemelor de comunicații pe fibrele optice cu ghiduri metalice. Principiile se puteau explica și verifica într-o oarecare măsură, dar nici nu se punea problema de a scoate în evidență un fenomen de reflexie, refracție, care stau la baza propagării în fibra optică. Trecând de la ghidul metalic, am considerat că ar fi bine să facem practică alături de an de studenții noștri pe fibre optice, pe cabluri, să ajungă să facă proiectare, să facă simulare în programe dedicate, orientate pentru automatizare și, evident, să facă măsurătorile ca atare pe fibre, nu pe ghiduri metalice. Deci pe ghiduri dielectrice. Astfel, studenții au posibilitatea să facă simulare de sisteme de comunicații într-un program, nu știu dacă se poate spune, mă rog, program, nu un program,
E cu licență, cu tot ce trebuie, în ideea că în industrie cam de asta vor da. Apoi, partea de măsurători, începem cu joncționarea fibrelor optice și punem accent pe măsurătorile de fibre optice, astfel încât un inginer în devenire, la finalul studiilor și la începutul carierei de inginer, ar trebui să cunoască, să știe cum se măsoară, să știe cum se documentează o măsurătoare și să poată scoate un raport și considera într-un planning, într-un mod de... Da, cărțile sunt pline de formule, stau la bază, dar îndrumarele de laborator și partea asta de măsurători e mult orientată către practică, nu către teorie. Acum avem manuale în limba română pe fibră optică în facultate? Avem, există de la colegii mei, există de la mine, în colaborare cu Academia Tehnică Militară, avem manuale, cărți scoase în limba română. Consider că se poate simplifica pentru un subinginer, un tehnician și se poate merge pe cazuri mai complexe pentru un inginer. Deci este loc de mai bine. Acum, când noi pregătim sau vorbim despre ingineri și nevoia de piață de muncă pe piața de muncă, deci mă uitam zile trecute la să zic așa, am încercat un studiu să văd care este piața de telecomunicații din România, câți oameni sunt și de câți oameni avem nevoie să formăm. Mă uitam, UKU făcea în Marea Britanie un obiectiv al lor ca să ajungă în 2030 să împlinească agenda digitală, ca să ajungă cu fibră optică la fiecare casă. Spuneau că au nevoie de 10.000 de locuri de muncă noi pe fibră optică. Acum, dacă ne uităm la noi, mă uitam câți angajați lucrează în zona de telecomunicații în România. Și eu am văzut undeva un studiu, dar la care noi, prin Asociația de Fibră Optică, ne propunem să lucrăm acum, să facem un studiu mai aprofundat. Am văzut că în zona de ITNC în România sunt 100.000 de angajați. Hai să zicem, dacă lăsăm la o parte zona de IT, undeva pe telecomunicații suntem undeva la 50.000 de angajați în România, în momentul de față. Am făcut un scurt sondaj în firme și am văzut că sunt undeva la o cifră de afaceri de 20 de miliarde de lei în 2021, undeva la vreo 2000 de angajați. Nu sunt foarte mulți, 45.000 de angajați, deci aproape 50.000, cam asta e cifra, 50.000 de angajați. Ei, dacă ne uităm la câți absolvenți de facultate sunt, care e resursa sau, hai să zicem, care sunt instrumentele de educare pentru piața de muncă. Și am văzut eu 4 facultăți pentru telecomunicații în România. Vorbim de București, vorbim de Iași, Cluj și Timișoara. Și mai sunt încă 7 facultăți mai mici care au secții. Ba de electronică, ba de telecomunicații, da? Inclusiv Constanța, Pitești, Craiova, Galați, da? Dar undeva, dacă ne uităm la numărul de absolvenți, eu am văzut undeva că sunt vreo 7.000 și ceva de absolvenți într-un an. Deci dacă ne uităm la piață de 50.000 de angajați, e o mare distorsiune de procent între cele două. Și în școala profesională sunt doar 1.200, deci sunt 26 de licee în România pe telecomunicații, deci care formează 4 meserii, să zicem, una dintre ele fiind tehnician rețele telecomunicații, electronist rețele telecomunicații a doua, mai e tehnician infrastructură rețele telecomunicații, deci 26 de licee care formează undeva la 1.200 de absolvenți și facultăți 7.000 pentru 50.000 de angajați. Păi ne întrebăm de ce nu-și găsesc loc de muncă. E normal, nu? Apar niște discrepanțe. Și atunci aș vrea să te întreb, Diana, că îmi place că tu ți-ai făcut un laborator, să-mi spui două lucruri. O dată, cum ai făcut tu acest laborator? Ca o invitație și pentru alți profesori care ne urmăresc din celelalte facultăți, celelalte 10 alte facultăți care au secții de telecomunicații, cum ar putea să-și doteze un laborator de fibră optică și apoi să spui încotro vezi tu educația pe fibră optică la nivel universitar. Da, din ce facultăți ai menționat, eu predau la Facultatea de Electronică, predau însă și la Universitatea Maritimă din Constanța, UMC.
care are la programul de master, una din materii este sisteme de comunicații pe fibrele optice, pentru că nu doar în telecomunicațiile terestre, dar și la nave există foarte multe cabluri de fibre optice și atunci ei trebuie să știe cum să facă managementul, cum să facă măsurătorile, ce e de interes pentru ei. Laboratorul trebuie să aibă clar un pachet complet, adică ar trebui să știe studentul să facă o proiectare, să știe să facă simulările, să știe ce înseamnă fibra optică, dacă este monomod, dacă este multimod, care sunt performanțele într-un caz sau altul, iar să zicem, partea mai costisitoare, dar care trebuie gândită pe echipe de studenți, câți intră într-un laborator, poate cumva structurat diferit la început, până când se formează o idee clară, un splicer, un OTDR, o sursă, un power metru. Eu zic că pot vedea studenții în echipe de 2-3, să spunem, la o masă de lucru. E bine să fie învățat să lucreze în echipă, pentru că nici în industrie nu se lucrează singur, se lucrează într-o echipă care are atribuții diferite, fiecare om, fiecare inginer în parte. Asta este de laborator de fibră și da. Vezi, sau din ce ai văzut tu, celelalte facultăți sunt relativ dotate? Din sau? ce știu eu, nu prea. De exemplu, știu că la Timișoara nu există un laborator. Ceva la Iași, am vorbit cu colegi de-ai mei de la facultatea de electronică din Iași. Au mers pe dotare de microunde, în zona de microunde radio, dar nu neapărat în partea aceasta de fibră optică. Deci se poate și atâta timp cât industria o cere și inginerii sunt căutați în acest domeniu, e bine să-i antrenăm și să-i educăm corespunzător. Ai spus să educăm corespunzător, dar îmi place cuvântul ăsta, să-i antrenăm. Acum, cum vezi, ca să închidem acest subiect de educație pentru astăzi, cum vezi viitorul educației pe fibră optică în România? Îi putem antrena pe viitorii ingineri? Adică, clar că trebuie și o proporție, altă proporție între ingineri și tehnicieni. Dar pe ingineri, cum îi vezi tu antrenați în România în perioada următoare? Noi avem la facultate 140 de studenți anual care termină partea asta dedicată de fibre optice, în Și ideea sunt că și fac... fete acolo, că țin minte, pe vremea mea erau doar 2 fete într-o clasă, acum câte sunt? Am foarte multe studente și am studente foarte bune, conștiincioase, silitoare, alocă foarte mult timp învățării și sunt mult mai meticuloase, adică când sunt puse să facă o parte de măsurători, vă zic că stau mult mai bine decât băieții, ei tind să le lase în față, dar nu cred că din politețe. Dar ca idee e o echipă foarte bună. Am studenți foarte buni și se vede asta și în rezultate și în cererile de angajare. Mai există o variantă de educare a lor, mai avem un program de master în telecomunicații, unde pot veni și cei care au deja o specializare, dar vor să își facă o aprofundare sau să facă un split, să spunem, în partea asta de telecomunicații și fac cumva o combinație în acest domeniu. Sunt antrenați în ideea că iau contactul, de exemplu, Eu tind să invit partenerii din industrie, lucrez cu Prismia, lucrez cu RCS, RDS, lucrez cu firme cu care eu am contact și de la care am pretenția să
îi aducă cu picioarele pe pământ și să le arate că lucrurile pe care le învață sunt cu directă aplicabilitate în practică și că nu vorbim povești. Că sunt companii mari, mici, nu neapărat toate mari, că nu toți ne angajăm la cei mai mari giganți, dar oriunde unde e nevoie ei pot merge să-și găsească de lucru. Da, asta până la urmă e un cuvânt cheie, să-și găsească de lucru, adică educația este pentru lucru. Să devină profitabili. Clar, intrăm într-o piață a muncii și experiența din facultate, din școală, o vor duce mai departe. Aici, ca să închidem subiectul de educație, poate că ar trebui să menționăm și îți mulțumesc pentru că te implici alături de Asociația de Fibră Optică din România în proiectul ECERT de expertiză, experți și centre de excelență în rețele de comunicații în liceele din România, aceste foste licee PTTR. Și doar să spunem celor care ne urmăresc că acest proiect este în lucru cu liceele, deci avem selectate în momentul de față 9 licee, ne-am extins la încă 1, a apărut cel din Craiova în extindere, 10 licee cu care lucrăm. În perioada următoare vă vom spune mai multe amănunte pe parcurs. Acum ne focusăm pe zona asta de educație, să zicem, de bază, adică avem nevoie de facultate, avem nevoie de cadre superioare, dar noi, ca Asociație de Fibră Optică din România, ne propunem să o luăm de la bază, să formăm specialiștii de jos, de la... Și atunci, aici, specialiștii de jos au nevoie de instalarea cablurilor de fibră optică, aici e mai ușor, dar ne uităm astăzi la cele două subiecte care sunt alea cheie pentru fibră optică. Când construim o rețea de fibră optică, avem nevoie de joncționarea fibrelor optice și apoi, evident, ca să verificăm cum am făcut asta, dacă sunt bune, dacă sunt conform unor standarde și ce calitate au. Deci măsurători. Și atunci, hai să te-aș întreba, Diana, în zona asta de joncționare a fibrelor optice. Acum, bun, eu știu că la început joncționarea se făceau cu acele aparate Corning. Țin minte că erau niște aparate mari și aveai posibilitatea să măsori real-time atenuarea. Acum alea au dispărut și practic acum cam toate aparatele care fac joncționarea de fibră optică, nu? În engleză se cheamă splicer. Splicer, nu? În română noi am spus că le spunem aparat de joncționare de fibră optică. Am mai auzit unii care îi spun aparat de joncționare fibră optică prin fuziune și se tot leagă, dar considerăm că e suficient aparat, joncționare, fibră optică. E suficient. Cred că acoperitor, da? Ok. Și atunci, pentru istoria acestor aparate și acestor echipamente, când am început, erau undeva dura 30 de secunde să faci o joncțiune pe fibră optică. Acum, care e situația acestor aparate care fac joncționarea fibrelor optice? Eu de când lucrez cu aparatele de joncționare de fibre optice, în 2007 aveau cam 9 secunde dura pe arcul electric, și undeva la 13 secunde partea de cuptor. În prezent s-a scăzut la 7, 6, 5 secunde, da. Adică am ajuns la niște timpi la care tehnicianul, inginerul nu reușește să pregătească suficient de repede cablu pentru a fi pus fibra optică în V-groove, în poziționarea corectă, până să fie gata tot procesul de... Adică timpii deja sunt în partea de manevrare a fibrei și nu de performanțele aparatelor. Evident, scad pe măsură ce sunt folosite procesoare. Acum 3 ani de zile deja era procesor cu 4 nuclee, iar timpii pe care îi avem e ok, este de arc, este de aliniere, e totul dat de cât de bine cureți, menții aparatul, în ideea că trebuie avut grijă, adică nu sunt aparate, sunt de teren, clar, adică suportă praf, suportă condiții de lucru nu tocmai de laborator,
dar trebuie totuși avut grijă să fie în regulă toți parametrii. Trebuie verificați parametrii, nu trebuie să te duci să crezi că ok, dai drumul și merge. Aici trebuie verificați parametrii aparatului probabil că te Aparatului, referi și nu evident. a fibrei. Aici eu doar fac o precizare pentru cei care ne urmăresc și pentru faptul că avem aici un aparat de joncționare fibră optică, este aici mic, este doar un exemplu care îl vedeți în față. Cam de dimensiunea asta sunt acum toate, dar eu țin minte când am început să lucrez pe 10 fibră optică, era mult mai mare, era cel puțin de 3 ori mai mare aparatul. Da. Acum are 10 kg, cât are acum? Ăsta are undeva la 2 kg fără baterie, că acumulatorul are un pic mai mult, să spunem, dar undeva spre 2 kg există la modelele cu aliniere la miez. Sunt mai multe variante. Astea care e variantele? Ce înseamnă aliniere la miez? Care sunt tipurile de aparate de joncționare de fibră optică? Există aparate în care vrei să aliniezi miezul, pentru că prin acesta se face propagarea razelor de lumină. Și asta e principalul modului tip de aparat de joncționare fibră utilizat optică. pe Și cel mai larg utilizat este cu aliniere de miez. Exact. În ideea că acolo vrei totul să meargă perfect, dacă ai ceva scăpări în următorul mediu de transmisiune înveliș, atunci ar fi bine să fie reglat totul la nivel de miez. Dacă însă vorbim de ultima porțiune a cablurilor, a rețelei de fibre optice, pot fi folosite partea de last mile, de drop, pentru conectare de clienți. Și pot fi folosite și aparatele care joncționează prin aliniere la înveliș. Se cheamă Active V-Groove sau cladding alignment. Exact. Și diferența este de 6 motoare la cel cu aliniere la miez versus 4 motoare. Evident, e diferență de preț. Care e diferența de preț între cele două? Un procente? 10% sau 50%? Nu, undeva la spre 30-40%. Mai ieftine cele cu aliniere activă la înveliș. Okay. Exact. Mai sunt alte tipuri în afară de cele două de aparate de joncționare fibră optică? Mai sunt alea pentru speciale, din câte știu eu? Da, și pentru multimod. E diferit cel de pentru multimod față de monomod? Nu neapărat. Acum, în ultimele generații de aparate de joncționare, aparatul poate să recunoască, să identifice corect multimod de single mod, non-zero dispersion fiber, poate să permită joncționarea a două fibre diferite dintr-o parte și din cealaltă față de linia electrozilor, adică au ajuns la performanțe destul de ridicate, sunt aparate de joncționare multicore. Tip ribon, adică panglică, nu? Da. Bun, acum, nu știu, fibra optică din plastic, care acum e în creștere, o poate joncționa un astfel de aparat? Nu acesta, există aparate dedicate, dar nu, pentru că trebuie reglați parametrii, tensiune, în arc electric, în ideea că dioxidul de siliciu versus plastic e un pic alt material și altă metodă de a le îmbina. Sunt alte aparate separate, dedicate, așa clar. cum pentru fibrele de plastic și la fel pentru fibrele optice speciale, alea cu mai multe miezuri, cu alte lucruri. Bun, acum, când se folosește și când nu se folosește acest aparat? Sunt niște contraindicații ca și la rețete. Când dăm rețete să lucrezi, să folosești, dar sunt, de exemplu, eu știu că una dintre recomandări a nu se folosi un aparat de joncționare este pe stâlp, că la noi avem multe rețele aeriene în România și sunt unii care se urcă cu scara pe stâlp și iau aparatul ăla și fac joncțiunea sus pe stâlp. Cum ți se pare? Există fiber to the antenna, ai echipamentul, din echipament pleci cu niște transivere prin fibră optică și ajungi într-adevăr nu cu cablu coaxial, cum era înainte, ci cu cablu de fibră optică. În ideea asta, da, ajungi cu fibră optică sus la antenă. Există niște
dezvoltate de producătorii de splicere, de aparate de joncționare, un ham care se poartă la gât și care permite într-adevăr la aparatele care sunt mici, deci cele care sunt pe Active Cladding Alignment, să fie suportat 1,5 kg, un splicer de genul se poate menține acolo și nu e vorba nici de tensionarea cablurilor acolo sus, adică se fac astfel de instalări, măsurătorile din nou, venind din partea de microunde, ca să poți măsura adaptarea unei antene, din nou trebuia să te urci cu un aparat care să-ți măsoare raportul de undă staționară la capătul antenei, deci din nou ar trebui să ne gândim că s-au mai urcat și alții acolo. Dar cu asigurările necesare se pot face. Din perspectiva health and safety, adică SSM-ului, exact. normele de siguranță și securitate în muncă, noi important. nu recomandăm și la cursuri și am văzut peste tot în tot ce se face partea de educare pentru a lucra pe fibră optică, cele două recomandări, a nu se face joncțiuni pe stâlp, sus, de aia se fac rezervele de cabluri de fibră optică, tocmai ca să fie date jos și se lucrează la sol. Jos. Și la fel nu se lucrează în camera de tragere, în cameret. Pentru că acolo poate să fie gaz sau altceva. Aici despre ce temperatură vorbim? Arcul electric se face. Nu? Principiul de bază la joncționarea fibrei optice este că se încălzește fibra și se face un arc electric. La ce temperatură încălzește jucăria asta? Are un sistem adaptiv. Se măsoară temperatura, presiunea în pereche ca parametri și se face o primă joncționare, iar apoi următoarele sunt deja cu parametrii în sistemul adaptiv reglați. Deci nu trebuie schimbat, dar oricum la un minus 20 de grade e recomandat ca operare și nu mai sus de 30-40 de grade deja e limita. Deja că 40 de grade afară deja nu mai cam problematic, da. Bun. Pentru că sunt parametri care sunt afectați. Pentru cei care ne urmăresc să știe că acest aparat nu are temperatura arcului electric, e undeva la peste 1200 de grade Celsius. Deci asta e un motiv pentru care nu se lucrează în cameretă și că la gaz poate să apară o explozie și contraindicat. Viața e mai importantă. Bun, mulțumesc, Diana. Aș vrea poate ultima, sigur că putem discuta despre partea de joncționare de fibră optică foarte mult timp, doar să-mi spui încotro vezi tu joncționarea, adică aparatele astea, cum vezi, dacă am ajuns de la 30 de secunde, când știu că am început eu acum 30 de ani partea asta de fibră optică, acum ai spus tu că suntem la 5 secunde și undeva la, nu știu, 10-15 secunde maxim cuptorul, cam ceva, 10 secunde, da. Nu? Întrebarea e încotro, putem ajunge la o joncționare de o secundă? Vezi roboți aici care să facă joncționarea? Cum vezi tu viitorul joncționării pe fibră optică din perspectiva echipamentului? Roboții, da, dacă se merge pe automatizări, fără doar și poate, nu e un proces care să se bazeze doar pe ce vezi. De exemplu, aparatul de față se cheamă View 7, deci ne bazăm pe ce vedem. Important e să ai orientarea că imaginea poziției unde s-a făcut joncționarea, iar dacă aspectul dat de camerele CCD din spate, din interiorul aparatului arată bine, atunci mergi mai departe. Deci deja vorbim de un feeling că ai capacitatea de a da drumul la o operațiune pe care ai făcut-o să o duci la finalizare. Deci da, se poate merge, se poate ajunge mai mult departe. Din punctul meu de vedere, total inutil dacă să avem fibrele și aparatele să meargă spre performanțe, dacă noi nu reușim să pregătim fibra suficient de repede. Am zis, o secundă, da, dar
cu ce ne ajută în final. Că de fapt joncționarea fibrei nu e doar aparatul, ci de fapt procesul și cablului pregătirea e mult mai mare mult decât... mai anevoioasă decât joncționarea ca atare. Îți trebuie stripper, îți trebuie cleaver, poate n-ai tăiat cum trebuie, poate nu ți-ai poziționat fibra cum trebuie în ghilotină. Adică sunt operații care mănâncă timp și v-am zis, deci degeaba mergem în performanțele aparatelor dacă noi nu reușim să devenim noi mai rapizi. Am avut un concurs, de exemplu, cel mai rapid jonctor și era... În facultate? Nu, la firmă. Așa, la facultate nu merge pentru că ar trebui să am mai multe aparate de joncționare decât... De regulă mergem cu 12 studenți odată, adică aici a fost vorba de un 30 de oameni, de ingineri și au fost cine face 5 joncționări în cel mai scurt timp corecte, cu o atenuare acceptabilă de... Adică trebuie să ne acceptăm limitările noastre. Da, aici eu poate că și vreau să închidem subiectul ăsta de joncționare pentru astăzi, dar vom mai discuta cu siguranță că urmează această olimpiadă a meseriei jonctorilor fibră optică adresat liceenilor și toți liceenii care ne urmăresc să știe că cei care urmează aceste licee de PTTR, cel puțin cele 10 la care noi ne adresăm în acest proiect, urmează olimpiada pe meserii în martie-aprilie anul viitor la Cluj, și după care Olimpiada Internațională. Și în cadrul acestei olimpiade noi vrem să ne uităm la, poate nu neapărat cel mai rapid jonctor de fibră, dar cel mai bun, care să fie o combinată a folosirii aparatului și a pregătirii cablurilor de fibră optică. Mulțumesc, Diana, atunci pentru partea asta de joncționare. Eu sunt convins că, de exemplu, acum se folosește, că spuneai de vizual, de joncționarea sau verificarea calității unei joncțiuni ține și de aspectul vizual. Ne uităm la ochi. Acum știu că este inteligența artificială deja implementată de producătorii acestor aparate și după mine este deja primul pas că ne ducem spre automatizare, spre robotizare. Rămâne să vedem în timp cum va evolua. Și aici subiectul unei alte emisiuni va fi digitalizarea lucrărilor și a echipamentelor din zona noastră de fibră optică. Dar lăsăm pentru o emisiune următoare subiectul ăsta și atunci aș muta pe zona, hai să vedem cum verificăm calitatea acestor lucrări de joncțiune de fibră optică. Cu ce instrumente? Care sunt instrumentele, Diana, cu care un jonctor de fibră optică poate verifica o calitate a muncii făcute de el pe joncționarea fibrei optice? Cea mai simplă variantă de probare a unei joncționări ar fi perechea sursă power metru optic. Sursele sunt de diferite variante, sunt calibrate pe lungimile de undă de single mode sau multimod. Powermetrele similar, se transmite lumină pe o anumită lungime de undă, se măsoară nivelul de putere prin power meter, prin metoda recepției, câți decibeli se primesc din cât ți-am transmis. Dacă vrem însă să identificăm o poziție anume a joncționării pe un cablu de fibră optică sau un eventual conector sau o eventuală întrerupere de fibră optică, mergem mai departe cu OTDR-ul. Se cheamă Optical Time Domain Reflectometer. Deci în română nu i-a spus reflectometru optic, nu? Optic, da. Care măsoară timpul, deci în domeniul timp, timpul în care un impuls se propagă de la sursa aparatului până la capătul îndepărtat, să spunem, sau până la joncțiune și înapoi către aparat. Analizorul măsoară timpul și permite localizarea la o anumită distanță, în metri, kilometri, a evenimentului respectiv. E principiul foarte simplu, tehnologia din spate însă e foarte complicată, tendința este să simplificăm cel mai mult
utilizarea, complicând foarte mult hardware-ul și proiectarea și softul din interiorul aparatelor. Am întâlnit mulți oameni în industrie, Diana, care când îi întreb să facă măsurători de fibră optică, primul lucru pe care îl spun cu OTDR-ul. Nu. Care ar fi primul instrument totuși cu care să fac măsurători de pe fibră optică? Primul ar fi power meter, da? Power metru pe care îl folosim în optică. Îi putem spune power metru optic, acest power meter, cum îi se optical Măsurător power meter? de putere, Nu? că până la urmă cam asta ar fi. Măsurăm puterea în wați, convertită în decibeli, depinde dBm, dacă vorbim de milivați. Nici pe departe, OTDR-ul e a doua sau, mă rog, ultima variantă pe care o folosim. Costurile sunt diferite între sursă power meter, față de OTDR e cu totul altceva. Iar aici, din nou, vorbim de, dacă la splicer vorbeam de cladding sau core alignment, la OTDR vorbim de gamă dinamică, iar gama dinamică, dacă măsurăm câțiva kilometri, vorbim de câțiva decibeli, să zicem 20-25 de decibeli. Dacă vorbim de long haul, de măsurări pe kilometri de fibră optică, sute de, vorbim de 40-46 de decibeli, o cu totul și cu totul altă variantă. Iar dacă vorbim de fibrele în ocean, transe pe sub apă sau prin apă, vorbim de coherent OTDR, cu surse foarte coerente, vorbim de cât de pură este raza de lumină, impulsul optic față de lungimea de undă pe care ne-o propunem să o transmitem. Nu ajung OTDR-urile la noi pentru submarini deocamdată? Avem pe Marea Neagră, de exemplu, avem OTDR-e coerente, sunt deținute de, în conjunctură, români, turci, în parteneria, să zicem. Da, interesant asta. Acum, sigur că despre măsurători vom aloca clar o emisiune separată, dar acum, lăsând clar powermetrele, deci de fapt setul, sursă cu powermetru, de departe e elementul numărul 1 în măsurători. Acum, pentru cei care ne urmăresc, OTDR-urile, care sunt aceste reflectometre optice, un pic de istoric, așa că și aici, cum am văzut la splicere, la aparatele astea de joncționare fibră optică, la fel la aparatele astea de măsurări, la reflectometre, țin minte că era audita mai Lada, de 30 de kg avea un Anritsu vechi acum 30 de ani. Corect. Acum sunt foarte mici. Cum vezi evoluția? Anritsu are o gamă handheld, îi zice, are 800 de grame, OTDR-ul e cât o palmă. Ecranul mare, apoi varianta de field, de teren, undeva la 1 kg 800 sau maxim 2 kg. Sunt deja, înainte vreme erau doar cu butoane hard, acum este ecran tactil. Unii ingineri, unii tehnicieni preferă varianta cu butoane pentru că pe mâini nu prea vrei să ai tot timpul să fie la îndemână. Ecranul tactil uneori poți să-l dezactivezi dacă te deranjează. Și sunt altele de laborator care ajung. Da, la mine la laborator, la facultate, de exemplu, sunt 5 kg, dar tot sunt în regulă, adică pot fi portabile. Dar sunt și altele care sunt doar de laborator. Acolo deja vorbim de analizoarele de spectru optic, care alea sunt cu sunt grele, niște zeci de... La fel cum sunt probabil pentru dispersia cromatică, CD, Corect, PMD, care sunt foarte grele. Corect. Avem și noi la Facultatea de Electronică un analizor de măsurare a dispersiei cromatice, dar care este integrat cu un OTDR, așa că varianta aia a fost mai convenabilă.
Nu, OSA-urile sunt cele mai mari. Analizoarele de spectru au nevoie de hardware mult în spate pentru a permite funcționalitățile complete. Estimarea unui canal între alte canale, raportul semnal zgomot optic în canalele adiacente, adică sunt mulți parametri și tehnica din spate are nevoie de... Ca inginer înțeleg clar de ce dimensiunile sunt de așa natură. Perfect, pentru că, Diana, timpul trece oricum foarte repede. Aș vrea să încheiem această emisiune cu o concluzie, adică ne uităm la construirea rețelelor de fibră optică, ne uităm la partea de, clar că avem nevoie de formare, educare, avem nevoie să știm cum se face joncțiunea fibrei optice și cu ce, și la fel avem nevoie să știm să măsurăm ceea ce facem. Nu ne-am uitat la partea de transmisiuni, care e altă zonă. Corect. Data transport are partea ei de vină în inginerie. În inginerie, și aici e partea de cum se fac rețele și intră în altă zonă, dar pentru o concluzie de astăzi, din focusul pe dezvoltarea rețelelor, vorbim de cele două componente, joncționare și măsurători. Care sunt elementele cele mai importante de subliniat din punctul tău de vedere pentru cei care lucrează în industrie și cum vezi evoluția acestor sisteme în perioada următoare? Trebuie să știe ce au de făcut. Dacă proiectul este de așa natură încât să ai joncționări multe sau sunt pe fibre dedicate single mode sau pe last mile, e o altă gamă de aparate. Trebuie să știi cu ce vei lucra sau unde vei merge, unde vei putea oferi serviciul, astfel încât să știi cu ce ar trebui să fii dotat. Similar la OTDR ar trebui cunoscut clar, am nevoie sau nu am nevoie de OTDR, pot să merg sau nu pot să merg cu o sursă, un power meter, am nevoie de un identificator cu lumină vizuală, pot să mă bazez că nu-i musai nevoie să folosesc un microscop pe ferulele optice. Adică sunt lucruri de care te poți debarasa, dar sunt unele mandatorii. Nu merge să spui că ai o lucrare de fibre optice. În primul an, să zicem că ai putea să mergi cu un splicer, o sursă și un power metru. Deci astea ar fi cele obligatorii ca echipamente. Deci splicer, sursă, power metru. Da, și evident cutia de joncționar de pregătire a cablurilor. După mine ar trebui să fie probabil și lumina roșie. Lumina roșie pentru că poți să identifici la niște kilometri o problemă vizual fără să fie nevoie să măsori, să dai un raport. Nu vei scoate un raport, dar garantat vei putea identifica dintr-un mănânc de cabluri unul anume. Vei putea vedea care este fibra întreruptă, vei putea vedea un străz de fibră optică în poziția corespunzătoare. Ulterior, dacă se îndeplinește targetul, bugetul, da, se poate trece mai departe și atunci știți cum e, suntem prea săraci să ne permitem lucruri ieftine. Mai bine ne facem temele de acasă și facem 10 calcule și după aia mergem odată. Și ne facem calcule pentru bugetul optic, nu? Exact. Adică dincolo de bugetul familiei, care bugetul personal, aici pe fibră vorbim de un buget optic care până la urmă spre asta ne uităm. Exact. Și atenuarea la o joncțiune și la conector, toate sunt legate de un buget optic pentru un tronson la care trebuie să ne uităm. Corect. Bine, mulțumesc frumos, Diana. Mare drag. Vă mulțumim, dragi ascultători, telespectatori, pentru că ne urmăriți. Vă invit să ne urmăriți în continuare. Am fost la emisiunea numărul 3 a podcastului nostru Meet Fiber Optic Experts și în care am discutat despre educație, joncționare și măsurători pe fibră optică. Vă așteptăm la următoarele podcasturi și cu alți invitați
și în același timp spor la calitate și inspirație în lucrările pe care le faceți pe fibră optică. La revedere! La revedere!